bine. Ce vedeți aici este o mică explozie pe soare, mică pe lângă el, dar cam acesta este pământul pe lângă ea. Aici vine partea wow. Dacă am putea lua toată energia pe care soarele o produce în numai o secundă, atenție, o secundă, am putea alimenta tot pământul cu curent gratis pentru 600.000 de ani. Soarele nu arde, nu este foc. Dacă asta credeai până acum. Acolo sunt de fapt reacții nucleare, doar că de 50 de milioane de ori mai puternic decât bomba de la Hiroshima în doar 0,000001 secunde. Și are acest combustibil să-l transforme pentru câteva miliarde de ani încă. Pentru că este uriaș. Trebuie să pui 100 de planete Pământ în linie ca să ai diametrul lui. Și cireașa de pe tort. Imaginați-vă că toată căldura și lumina de la soare pe care le primim noi sunt doar 0,00000000017% din toată puterea lui. Restul se pierde în spațiu până la noi.